Te-ai uitat vreodată la cer și te-ai întrebat de ce avem zi și noapte? Sau cum se potrivește planeta noastră mică în vastul sistem solar? Haideți să facem o călătorie rapidă prin cartierul nostru cosmic. Soarele, în centru, acționând ca părintele. 8 planete. Pământul. Toate se învârt pe orbite speciale. Soarele, o minge uriașă și fierbinte. Este atât de mare încât peste 1 milion de pământuri ar putea încăpea în el. Micul Mercur. Gigantul Jupiter. Toate sunt ținute pe loc de gravitația puternică a Soarelui. Acum, haideți să ne uităm mai atent la Pământ. Știți cum avem zi și noapte? Asta pentru că Pământul se învârte ca un titirez, făcând o rotație completă la fiecare 24 de ore. Când partea voastră a planetei este îndreptată spre Soare, este zi. Când se întoarce, este noapte. Simplu. Nu-i așa? Dar iată ceva interesant. Înclinarea Pământului este cea care ne dă lungimi diferite ale zilei și nopții pe parcursul anului. Imaginați-vă un titirez care este puțin înclinat. Vara, partea voastră a Pământului se apleacă spre Soare, așa că zilele sunt mai lungi. Iarna se apleacă în sens opus, făcând nopțile mai lungi. Să nu uităm Luna. Ea orbitează în jurul Pământului și ne oferă acele nopți frumoase iluminate de lună. Uneori, umbra lunii chiar blochează Soarele, creând o eclipsă de soare, un eveniment rar și uimitor. Așadar, data viitoare când privești Soarele răsărind sau apunând, amintește-ți, ne învârtim prin spațiu, parte dintr-un sistem solar gigantic, care este mereu în mișcare. Și cine știe, poate într-o zi vei explora și mai mult din universul nostru. Până atunci, continuă să privești în sus.